Rusia a apreciat luni că relațiile sale cu Germania se vor deteriora și mai mult după decizia neprietenoasă a Berlinului de a expulza 40 de diplomați ruși în legătură cu conflictul din Ucraina, relatează AFP. Reducerea nefondată a personalului diplomatic din misiuni ruse în Germania va restrânge spațiul pentru menținerea dialogului între țările noastre, ceea ce va duce la o deteriorare suplimentară a relațiilor ruso-germane, se arată într-un comunicat al ambasadei Rusiei la Berlin difuzat pe Telegram. Guvernul Germaniei a declarat 40 de diplomați ruși persona non grata, a anunțat luni șefa diplomației germane Annalena Baerbock, act ce constituie primul pas spre expulzarea acestora din Germania, informează Dipași. Citiți și: Franța anunță expulzarea numeroși diplomați ruși. Guvernul a decis să declare un număr semnificativ de membri ai ambasadei ruse drept indezirabili, care au lucrat în fiecare zi în Germania împotriva libertății noastre, împotriva coeziunii din societatea noastră, a declarat Baerbock. Nu vom mai tolera acest lucru, a adăugat ea. Editor Liviu Cojan.